Bună ziua! Vă rog să vă prezentați pe scurt cum vă numiți, de unde sunteți, cu ce exact vă ocupați, unde este situată exploatația dumneavoastră. Bună ziua, mă numesc Schipper Mădălina și în momentul de față sunt studentă la Facultatea de Horticultură din cadrul Universității Ovidius. În momentul de față mă ocup cu creșterea albinelor, dețin 50 de familii de albine. Ele sunt amplasate în stupină, în localitatea Cobadin, din județul Constanța. Cu ce v-ați ocupat înainte de asta? Ați avut alte activități agricole? Ce vă determinați să începeți această activitate? Înainte nu m-am ocupat cu nimic, deoarece am doar 22 de ani și am început activitatea în urmă cu 5 ani. Ce m-a determinat să încep această mică afacere? În primul rând, este o plăcere să lucrezi în stupină. Acolo e un loc de relaxare în primul rând, din care, desigur, vin și niște beneficii. Aveți ajutor din partea familiei? Sigur că da, în stupină lucrez împreună cu mama, cu tata și cu sora mea. Cu toții, fiecare are ceva bine stabilit de făcut. V-ați stabilit la țară, trăiți la țară sau în oraș? Cum credeți, cum este viața la țară față de viața la oraș? Care sunt avantajele de a trăi într-o localitate mai mică sau într-o localitate mai mare? Sigur, eu m-am născut și am crescut în localitatea Cobadin. Avantajele sunt următoarele. Avem câmpuri, păduri, avem grădina noastră proprie de unde putem să ne procurăm legume, fructe și încercăm să trăim cât mai sănătos. Adică trăiți eco, bio, organic, aveți și alte culturi pe care le în plantație aveți legume, fructe, pomi fructiferi. Sigur, avem un solar propriu unde cultivăm roșii, tomate și ardei și o mică livadă cu meri, peri și caise, cu fructe. Ați ales producție ecologică. De ce? Am ales producția ecologică ca să ne mai curățăm, să ne mai ferim de toate chimicalele și toate lucrurile care ni se dau din comerț. Adică este mult mai bine să mănânci din curtea ta, să mergi dimineața în livadă, să îți iei un măr. Este cu totul altceva. Aveți acolo și multe stupine la un loc sau le ați împrăștiat în mai multe locuri? Vă asociați cu alți producători? Nu, în momentul de față sunt singură. Sunt doar stupii mei, dar mai vin din pastoral în timpul florii soarelui sau la salcâm, mai vin oameni de pe la munte și ne adunăm cu toții și facem o vatră. Schimb de experiență și învățăm de la cei bătrâni. 5 ani este o perioadă totuși lungă pentru om tânăr. Ce dificultăți ați întâmpinat? Lipsa de experiență, în primul rând, care m-a costat la început, dar ușor le-am învățat din greșeli. Acum, ce este mai greu sunt accidentele climatice, care ne pun în foarte mare dificultate. Cum faceți față acestor schimbări climatice? Adică a fost o iarnă foarte grea, ați avut pierderi? Da, din păcate am pierdut un număr destul de mare de albine datorită înghețului și cred că a curenților de aer le-am găsit decedate pur și simplu. Și pentru dăunători, ce leac aveți? Pentru dăunători, spre exemplu, de șoricei ne ferim cu niște grilaje, pentru că am stupina amplasată într-un câmp. În rest, le facem tratamente împotriva nosemei, a păduchilor. Aveți produsul final mierea, adică produsul final al albinelor.
Cum comercializați acest produs? În mare parte o vindem angro și o mică parte o păstrăm pentru noi și o vindem la borcan, pe internet sau din vorbă în vorbă. Ce fel de reclamă ați folosit de promovare în afară de internetului? În afară de internet mai mergem într-un târg din apropierea localității unde avem un stand și ne prezentăm produsele. Ați folosit până acum, ați accesat fonduri europene? Din păcate nu, pentru că am un număr mai mic de familii. Numărul pentru care se pot accesa fonduri este undeva la 250 de familii, iar noi nu avem decât 50. Aveți de gând să accesați aceste fonduri mai târziu? Da, încercăm să ne multiplicăm și să ajungem la numărul potrivit și poate cu ajutorul lui Dumnezeu reușim să facem și acest lucru. Că doriți să accesați fonduri europene, aveți nevoie de asistență unui consultant pentru elaborarea proiectului și managementul, implementarea, raportarea acestuia. Ați apelat la un consultant? Sigur că da, am apelat cu mare drag la o firmă de consultanță care să ne ajute să depunem toate actele și să ne sfătuiască cu ce avem de făcut. Cunoașteți aspectele noi ale politicii agricole comune pentru perioada 2014-2020? Din păcate nu. Nu am avut nici curiozitatea, deoarece știam că nu am cum să le accesez fondurile și nu am citit și nu m-am documentat. Cum răspundeți cerințelor pieții? Încercăm să răspundem foarte prompt, cu produse de calitate, eco, cât mai naturale și la un preț accesibil pentru buzunarele tuturor. Aveți certificat ecologic? Nu avem. Ați aplicat sau aveți de gând să aplicați? Pe viitor, cu siguranță vom aplica când vom mai strânge un număr de familii, să avem o producție mai mare și să intrăm pe piață. În afară de miere, mai aveți alte produse finale de la albinele sau de la plantație? Desigur, noi mai preparăm propolis, tinctură de propolis și polen crud. Aveți posibilitate de a comercializa aceste produse în jurul dumneavoastră cu colegii, studenții, profesorii? Sigur, datorită reclamei de pe internet, toată lumea a aflat și primesc telefoane și comenzi în oraș. Cum vă descurcați cu transportul, depozitarea? Cu transportul, în momentul în care avem comenzi mai mari, ne deplasăm noi la client acasă, iar cu depozitarea avem magazii speciale. Ce motivație aveți să continuați? Motivația, în mare parte, nu este financiară, este doar pentru sufletul nostru și pentru că ne place foarte mult ceea ce facem. Albinele sunt o parte din noi și lucrăm cu foarte mare drag la ele. Ați intrat la facultate ca să vă ajutați afacerea sau aveți de gând să faceți ceva mai mult? Am de gând să fac ceva mai mult, îmi doresc să fac și o livadă, unde să am amplasată și stupina. Vă dorim mult succes și vă mulțumim pentru acest interviu. Mulțumesc și eu și vă doresc o zi frumoasă.